Eu sunt Sebi. Eu sunt Alex, pe telefonul poate că el mi face acum, dar avem o problemă tehnică. Da, și m-am scos de pe Minecraft cu intru iară. Da, fraților, uitați-l pe prietenul nostru, Patrick, cel nou. Da. Patrick cel nou de la Bartoș. Bravo, bă, genul, ai pus invers. Ești tare. Ce schimbă? L-ai pus invers. Nu tot și ăsta. Butonul. Ești prost, l-ai pus invers. Îmi pune-l corect. Pune-l la loc. Da. Mă duc în mină. Iupi. Hai, bă. Să-mi iartă-mă. M-am meciu. Nu scrie tu pe... E scris. Trebuia. Ce vrei, mă? Eu am treabă. Păi pe aici. Pula în paradetele. Vorbești de frumos. Vorbești de frumos că băgăm video pe YouTube. Și să uităm. Da. Avem 23 de bune. Da, fraților, mă scuzați că n-am postat așa de des, dar am avut probleme. Da, bă. Am fost tot plecat. Am o problemă cu laba. Unde-i mina? Ce? Mina, unde? Îmi văd că o să cade în ea. Ia bă, ești, bă, unde-i? S-a făcut telefonul. Da, mai am 3%, exact cum am zis. 3%, doamne și domnilor. 3%, așa mă joc eu. Unde-i mina că ești nu-i văd? Mă lovești, ciobane, și te bat. Îți dau cu telefonul în cap. Bă, ieși un pic, că nu te văd. Unde-i mina, bă? Bă. Nu găsesc mina. Sebi, ieși un pic. A, Iosif? Ce prost e. A, încă, da. Asta cu întunecoasă, așa? Da, da, da. Asta mă, unde? Unde naiba te-ai dus? În spatele tău. Ha? Ia, mă, Eu am găsit una aici, nici. Asta e în care m-am băgat eu. Ce băți? Ai de cap meu, de unde ai sărit, bă, Vișinescu? Uai de... Pe Sebi. Nu sări, bă, că era să mor. Dar e fundătură. Bă, aruncă niște blocuri. Ia, Iar mă scoate! Am bagul la ori în spate. spatele tău. Băi, goală. Nu nimic. Țapă așa se vede. Nimic. Asta să fie ceva. Dacă îți spun eu, Hai să-mi bag. fundătură. Ți-am dat tot. Stai că acum. Nu voi îngheț Alex Joy the Game. Fraților, mă bucur. Bă, mi-a dat și mie niște lemn. Am Wow, ce astupat pe aici, bă. Și eu acum trebuie să ne urcăm înapoi, că e... Ce Ba nu, faceți, ba nu. frailor? Eu mi sus, voi este jos. Ți-am spus că nu-i mina asta, dar tu, Bruce Lee, urci. Ce faci jos, bă? Bă? Am o idee, bă. Stai, uite aici, e de la driver. Ia. Da, și? Alex, ia dă-te. Eu... Dă-te, bă, Sebi, bă, ești bă. Ia cu Sebi. Da, crezi că eu mi-s pe afară, stau. Alex, apă în jos după noi. Ce vorbești? Nici măcar n-am făcut crafting. Am făcut unul. Am făcut și eu unul. Aha, da. Am mai găsit o mină, Patrick. Stai că vin și eu. Patrick. Vine și metoda Vișinescu. Mă, Vin și eu. Ce se aude? eu muream. Eu muream, dar place de cum zice, eu muream. Ce mine e asta? Da, bă. Da, bă. Hai că vin după voi. Aoleu. Țineți-vă bine, că vine Gigi Duru. Da, bă, că acum când am ajuns și noi, știi? Eu vin după... Da-te, bă! După ce am... Nu sări, că ajungem noi sus. Uite, am ajuns sus. Unde e? Unde-i dracu? Ia plouă. Pară. Și acum apară, plouă și mai fac. A fi până, nu cac în ea. Patrick, vii? Unde ești? Pe bune, ați ieșit afară și stăteam ca prost în mina. Păi, eu noi îți spuneam, bă, Băi, mă vreau ceva. Voi asta aici, nu? A, uite aici. Hai să mergem. Hai să mergem, mă. Wow, ce-am văzut. Hai să omorâm oile aia și varcile. Nu, că dacă facem rost de iron, le tundem și avem mai mult. Nu mă, prostule, mă vaci. Vii cu mine, Patrick. Hai. Uite, copii am murit, joc. Și porci am găsit. Bă, dar nu plecați fără mine, bă, ce sunteți? Nu plecăm, ne ducem în mine. A, în mină?
Da. Bine, care minut? Oh, Stai că vin și eu imediat, bă. eu într-o parte, tu într-o parte, da? Stai, bă, că vin și eu. Hai, numai o parte. Vin și eu imediat, bă, dar unde sunt? Hai, bă, că vine noaptea, bă, vin și după voi. Mi-e frică să stau singur afară. Vin, mă violează zombie. În cur. Săraci de ei, vă știu. Unde sunteți, bă? Să faceți rost de carne, că dificultatea dată pe unul, să jucăm corect. Bă, dar unde sunt? Ce? V-am pierdut. Mă rog, tot pe aici, așa, tot prin mina aia, nu? Voi n-aveți mâncare, eu am mâncare. Eu sunt, Dar noi ne putem apăra. Zău, și eu am și o sabie. Și de piatră. Și am găsit și iron. Bravo, stai că mă să mor foc. Hai de capul meu. Pe bune un pic. Aoleu. Să ducem jos mult? Da, și un păianjen. Da? Da, am sabie de iron, de... Da, mă miram eu. De fier, de Nu mă da nimic. piatră. Hai că vin și eu după voi. Ce nu ți-o da nimic? Porcul? O, Da. experiență, dar nu mi-a dat pe bune nimic. Cât de experiență? Ce level ai, Patrick? Ce? Am găsit crafting table-ul vostru. Hai că mă bag și eu să vă arăt cu ceva. Nici un pic de iron. Da, am eu 7 bucăți. Trebuie cel mic. Nu mi-am ba. Da, dar voi n-aveți mâncare. Am mai găsit iron. Asta e. Bun, hai. Tu treci pe lângă el, Patrick. Eu? Da, Da? da. Pe bune? Da, mă. Să nu văd nici un pic. Hai că Creeper! Creeper! Pușcă, pușcă. Creeper! Creeper! Dar dă mai Pușcă, țipa. mă pușcă pe mine! Ah, Te-a pușcat? da. Da, n-am auzit nimic. Acum! Acum am auzit. Oh, Doamne. Aoleu, Mă duc, bă. După voi. Am auzit un păianjen. dar nici un pic de iron nu găsesc. Da, ai trecut pe lângă o grămadă de iron. Păianjen, nu. Bă, și am venit fără sabie. Am o sabie. Unde sunteți? Nici un pic de iron nu găsesc. Bă, dar nici un pic! Ce-i spun lui fraier că trece pe lângă el? Dă și mie. Uite. Unde mă? A, lasă-mă mie, lasă-mă, lasă-mă să iau. Păi unde ești, vii? Pe unde ești? Ah. Păi nu te-a văzut? Bă, vreau să ne capă din ăla. De... Eu mă bat cu... Da-te și mie o sabie, vă rog. E al doilea creeper cu care l-am omorât. Ai mâncare, Alex? Da, și nici Dai, nu te mai. rog că mor. Vino cu apă. Dar nu am neapărat uite. Ei, uite cum ai trecut pe lângă iron. Patrick. Da, știu, l-am văzut. A explodat creeper-ul lângă Patrick. Nu știi câte vreau. Patrick, Da. vino cu apă. Nu pot, că sunt aici după apă. Las, că vine după tine. Nu știu, n-am Uite-te, bă. Vezi că ți-am aruncat mâncare. O bucată ți-am aruncat. Și am mai găsit și o bucată de iron. Am găsit o bucată de iron. Nu se mă poate. Păi da, că eu l-am luat. Bă, ce? Păi nu, că nu e iron. Mi se pare. Mi se pare că nu. Era bucată de mâncare. Oh. Faceți un furnal ceva. Am fac eu unul. Da. Hai să vedem. Bine. Hai că gata. Nu sunteți. Oh my god. Nu mă știu. Unde sunteți, bă? Sebi, ce faci jos? Iau iron. Bravo. Vreau să vin după tine. Mai am și o coală. N-am că e bun. Dar crafting aveți careva? Da, ai sus. Păi și cum ajungem sus? E fraiere, mi-ai făcut drepte. Dacă ești prost. Te duci tu sus după el? Acum eu. N-am jumătate de inimioare. Eu mai am... 3. Eu mai am încă 3. Eu mai am fără una. Eu n-am... După tine, bă. Aici. Ce? Bă, crafting-ul e aici, bă. E aici crafting-ul, bă. Poate că bă. Nu am nimic. Crafting-ul! Ce crafting? Crafting table. E la mine, am uitat ce prost mi-e. E la mine. Pune-l jos. Hai, Stai un pic să-mi pun carne la prăjit să nu mor. aveți carne. Asta e mi-e dat. Mă duc și eu să iau, destul, vezi cum mă duc să iau.
Și îmi iau și o sabie de piatră. Ok? Ok. Mai filmează, mă, Vizen? Mai filmează. Bun. Hai să punem punctul acum să nu ne riscăm. Cât te-ai filmat? 10 minute. Hai. Oh! Zi. Hai să mergem. Hai, gata. Hai să pun și ironul ăsta. Hai, mă! Azi. N-am vrut scuze. Da, mai. Dar vă mulțumim pentru vizionare, sper că v-a plăcut, să nu uitați să apăsați butonul de like. Like, subscribe și un coment. Salut fraților! Mm. El a fost Patrick.